venit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbour, iar astăzi vom vorbi despre mama narcisică. Este foarte adevărat și chiar vă mulțumesc că ați comentat la videoclipurile mele, pentru că vă dau dreptate și mă ajută mult comentariile dumneavoastră și mai ales vă mulțumesc pentru că sunteți prezenți și îmi dați feedback. Este adevărat ceea ce ați spus, că narcisicii nu apar pur și simplu, ei sunt creați. Este adevărat, jumătate este programare genetică, jumătate este mediu, deși procentele variază între ele. Nu este doar jumătate cu jumătate, uneori genetica influențează mai mult, până aproape de 70%, alteori mediul se duce până la aproape de 70%. Ceea ce înseamnă că este un menaj între programarea genetică și mediu. Desigur, cred că niciun părinte nu-și dorește realmente să facă un copil narcisic sau să devină narcisic. Deși, dacă există un părinte narcisic, indiferent că este tată sau este mamă, va avea dorința aceasta. Apropo de mituri, pentru că așa cum ne gândim la copil că el se naște pur și cu empatie, doar că este stricat după aceea de mediu, la fel ne gândim și despre părinți, că au cele mai bune intenții față de copiilor. Ei bine, teoretic așa ar trebui să fie. Ca părinte, primul lucru, te gândești la protecția copilului tău. Însă, atât timp cât nu există empatie, protecția copilului tău suferă distorsiuni. În cazul mamei narcisice, pentru că de bărbatul narcisic am tot vorbit, este adevărat, am vorbit mai puțin despre stilurile parentale, însă le vom aborda și pe acestea într-un viitor videoclip. Astăzi ne vom referi la mama narcisică dintr-o triadă în care vreau să abordez cele 3 tipuri de tulburări de personalitate din perspectiva felului în care se manifestă atunci când sunt mame, respectiv mama narcisică, mama borderline și mama histrionică. Desigur, începem cu mama narcisică pentru că este cea mai importantă, ca să spun așa. Cel puțin asta își dorește. Mama narcisică este foarte punitivă, este rece, este impunătoare, dominatoare, controlatoare. Copilul nu are voie să existe decât ca să-i producă plăcere. Sună urât acest lucru și când spun acest lucru este serios. Pentru că un copil al unei mame narcisice nu are voie să plângă. Dacă plânge, manifestă sensibilitate, este un pămpălău, un fraier și nu are voie să plângă. Un copil care are o mamă narcisică trebuie să fie un copil care nu deranjează, trebuie să fie un copil cu minte, politicos și rău, pentru că el trebuie să satisfacă mama. Un copil al unei mame narcisice n-are voie să fie copil, trebuie să fie părintele mamei ei. Trebuie să aibă grijă ca ea să nu se supere. Trebuie să aibă grijă să o mulțumească, să îndeplinească visele, așteptările și dorințele de a fi cea mai bună prin copilul ei. Este competitivă. Ea trebuie să fie mai bună decât celelalte mame. Copilul ei trebuie să fie mai bun decât ceilalți copii. Este foarte posesivă. Copilul ei este obiectul ei,
Uneori este dispusă să-l protejeze. Uneori, dacă are ceva de câștigat din asta. Dacă protecția lui, și aici ne referim la copil, la fel, de genul masculin, deși se aplică și fetei, există o mică diferențiere între copilul băiat al mamei narcisice și copilul fată al mamei narcisice în funcție de cum este tratat de mama narcisică. Mama narcisică este foarte intruzivă. Ea își bagă nasul peste tot. Ea trebuie să știe tot, ea trebuie să decide tot. Copilul fată, de exemplu, trebuie să se îmbrace doar cum vrea mama narcisică. Trebuie să aibă stilul pe care mama narcisică îl alege pentru ea. Trebuie să fie proiecția ei mai tânără. Trebuie să arate cum vrea ea. Nu să simtă, nu să gândească cum vrea ea. Nu, ea gândește și simte pentru amândouă. Dar ea trebuie să arate. Fata trebuie să arate cum vrea mama ei. Și cum vrea mama ei este să iasă în evidență și să fie în top, peste toți ceilalți. Trebuie să fie specială, diferită, unică, elitistă, aș putea să spun. Pentru că trebuie să respecte standardele, trebuie să fie peste ceilalți. Trebuie să fie cea mai frumoasă, cea mai deșteaptă, trebuie să aibă cele mai multe opțiuni la școală, cele mai bune rezultate. Tot ce fac ceilalți trebuie să facă și ea, dar mai bine. Nu contează că nu-i place, că nu se pricepe, că și-ar dori altceva. Nu există să-și dorească altceva. Bineînțeles că fiind o narcisică, minte și manipulează copilul. Copilul băiat îl transformă în partenerul său. Își critică partenerul romantic foarte mult, dar îl ține acolo pe post de bifă. Trebuie să dea bine la poza de familie în societate, însă nu are voie partenerul să aibă păreri, opinii, să ia decizii. Însă, copilul său băiat trebuie să joace rolul partenerului. Ca atare, ea se plânge la el de ceea ce îi face tatăl lui. Ea îi povestește copilului său băiat despre cât de dorită și de atractivă din punct de vedere sexual este pentru alți bărbați. Și cum toți bărbații sunt groaznici și abuzatori, dar ea știe mai bine. Ea poate mai bine, ea este mai deșteaptă. Copilul băiat n-are voie să existe ca băiat. Tu nu ai voie să fii bărbat. Este ea suficient de bărbat pentru amândoi. Ea știe bine și mai bine ce-i trebuie lui. Ea știe că lui nu e bună nicio fată, nicio femeie, niciuna. Toate sunt proaste, urâte, inferioare. El merită ceva mai bun, mai mult. Așa de mai bun că nu există. Bineînțeles că este extrem de egoistă. Adică copilul există pentru ea doar pentru a-i valida statutul, puterea, frumusețea, supremația și atât. Copilul acesta trăiește în frica declanșării furiei mamei lui. Bineînțeles că ea este extrem de furioasă și de agresivă atunci când nu este absentă. Și când spun absentă, poate să fie absentă fizic, realmente, și atunci când apare doar ca să fie agresivă, coercitivă, punitivă, pentru că mama narcisică este foarte punitivă, pedepsește
pedepsește pentru stările ei emoționale, își pedepsește copiii, pedepsește copiii pentru că nu ajung la performanțele pe care ea și le imaginează, pedepsește copiii pentru că nu îi creează imaginea de superioritate pe care ea și-o dorește să o aibă, îi pedepsește practic pentru orice. Iar toate aceste pedepse vin spontan, instantaneu, fără o predicție din partea copilului. Ca atare, această impredictibilitate creează temere, rușine și vinovăție care sunt induse prin manipulare, dar generează această dificultate a copilului de a putea să-și creeze o bază, să știe la ce se așteaptă de la mama lui. Nu are cum. Nu are oportunitatea. Ea este rece și distantă, ea își tratează copilul ca un obiect. Ea nu este oscilantă și vom vorbi într-o ediție viitoare de mama borderline care oscilează între afectivitate și agresivitate. Mama narcisică este doar rece și distantă, este doar arogantă, dificilă, veșnic nemulțumită, dar este o nemulțumire care vine cu agresivitate. Nu este doar tristă într-un colț, veșnic nefericită. Este nemulțumită agresivă și activă agresivă. Mama narcisică deseori își lovește copiii doar pentru că ei nu sunt cum vrea ea. Nu trebuie neapărat să o contrazică, deși să o contrazică este un trigger pentru ea, trebuie să restaureze controlul, dominarea și puterea asupra copilului. Este un control absolut. Copilul trebuie să-i dea raportul pentru absolut orice face. Nu emoții, pentru că nu o interesează emoțiile copilului, o interesează acțiunile, banii, puterea. De cele mai multe ori, mama narcisică este cea care controlează banii în toată familia. Ea este singura care știe câți bani sunt în familie și pe ce se cheltuie. Ea este singura care gestionează resursele familiei, singura care decide câți bani, cât anume din banii familiei merită fiecare membru al familiei. Și poate vă gândiți că, fiind așa rece și distantă și calculată, este și obiectivă. Nu este obiectivă, este zgârcită. Ține banii pentru sine. Ceilalți nu merită, ea merită. Când este vorba despre investiții care o privesc pe ea, investiții în ea, nu se uită la bani. Când este vorba să cumpere ceva pentru copiii săi sau să le ofere bani copiilor săi, ca să vorbesc așa în termeni românești, s-a terminat prietenia. Ei nu merită, ea merită. Ea trebuie să aibă, nu ei. Ei, ca să primească ceva, trebuie să se milogească, să insiste, să folosească tot felul de tehnici, de la a se pisici și a face circ și a se infantiliza până la certuri, crize, scandaluri și așa mai departe, pe care abia le așteaptă ca să aplice pedepsele. Are o plăcere sadică din a pedepsi. Îi face plăcere să-și pedepsească copiii pentru că îi dă sentimentul de putere și control și este foarte măgulită de această putere și control. Este sensul existenței ei. Iar această putere o face să fie crudă. Lipsa de empatie, răceala emoțională o face să aibă pedepse crude. Pedepsele sunt exagerate mult față de nesemnificativitatea evenimentului.
De asemenea, are tendința de a cumpăra și de a-și păcăli copiii, pentru că îi vede ca pe chestii mici, umblătoare, care pot fi păcăliți ușor și ca atare este dispusă să le permită lucruri și activități care nu sunt potrivite, care pun în pericol, care sunt mult peste vârsta lor, dar să nu le dea voie să facă și să fie foarte persecutoare vis-a-vis de lucrurile pe care ar trebui în mod normal să le facă la vârsta lor. Are acest dezechilibru al polarității între ce este normal și ce este anormal pentru diferite etape de vârstă. De asemenea, mama narcisică nu își lasă copilul să crească. Nu poate să accepte că propriul ei copil a crescut, are altă vârstă, alte interese, alte nevoi și ca atare toată tendința este să-l infantilizeze și să-l țină în acea fantezie a fuziunii în care are rolul suprem. Vorbeam și în edițiile anterioare vis-a-vis de incestul psihologic. Mama narcisică creează acest incest psihologic ca o fuziune în care dragostea aceea de care vorbește toată lumea, dragostea totală, necondiționată între mamă și copil, să aibă sens. Doar că această fuziune pe care o face este totalitaristă, adică practic copilul este ca o păpușă de cârpe pentru ea să poată să facă ce vrea. Ca atare nu este dispusă să accepte să crească copilul său, face toate presiunile de care este nevoie să-l păstreze mic, să-l păstreze dependent de ea, pentru că ea există prin acest copil. Ea nu există în afara copilului. Tocmai de aceea, atunci când există o mamă narcisică, este această rupere, această scindare între a-și înlocui partenerul de cuplu cu partenerul copil. Iar aici, cum spuneam și în ediția legată de incestul emoțional, este nediferențiat. De obicei, copilul băiat intră în rol de soț, de partener, dar nici fata nu este tratată diferit. Dacă există doar fată și nu există un băiat, ea va fi partenera mamei sale într-o relație care presupune și zonă de erotism, nu neapărat sexualitate, ci plăcere erotică, plăcerea seducției. Narcisicul seduce pe toată lumea. Mama narcisică și-a sedus mai întâi soțul ca să aibă copiii folosind ca obiect de șantaj față de soț și în același timp obiect de validare al ei în societate. Ca atare ea își seduce copiii să rămână în acest rol de părinți, parteneri, păpuși față de ea, ca să poată continua validarea în societate prin meritele, realizările și succesele lor. Ceea ce respinge este validarea, emoția copilului, drepturile copilului. Copilul nu are dreptul să existe. Voi face o ediție la un moment dat ce se întâmplă atunci când mama este narcisică, ce poate dezvolta copilul mamei narcisice, ce tulburări poate dezvolta, pentru că niciodată atâta timp cât avem un părinte cu tulburare de personalitate, care, dacă este părinte unic, cu siguranță copilul va dezvolta tulburare de personalitate. Dacă părintele cu tulburare de personalitate se asociază cu un alt părinte cu tulburare de personalitate, clar ajungem tot la o tulburare de personalitate a copiilor, dar există și posibilitatea în care
celălalt părinte să aibă empatie și atunci să fie suficient de hrănitor pentru copil și să ofere o șansă minimă acolo. Deși pe lângă mama narcisică nu trăiește nimeni, nu supraviețuiește nimeni unei relații cu ea. Nu neapărat că mor fizic oamenii din jurul ei, mor psihologic și emoțional. Cu atât mai mult față de un copil care este atât de avid după atenție, atât de multă nevoie are de ea și este dependent de ea, este mult mai satisfăcător și mai atrăgător decât orice partener și ca atare direcționează acolo toată fantezia și introduce copilul în acea bulă ei unică despre care vorbeam într-o ediție anterioară. Ca atare, copilul este condamnat și programat. Viața este extrem de grea cu o mamă narcisică, pentru că dacă atunci când vorbim despre relația de cuplu avem posibilitatea să rupem relația cu toate costurile incluse, cu riscurile de rigoare, cu tot travaliul, toată dificultatea, durerea, suferința, dar avem această posibilitate în mod real, în permanență, la orice moment, un copil față de o mamă narcisică este extrem de greu să rupă relația. Din toate punctele de vedere, asta este cea mai sănătoasă soluție, să se distanțeze, să aibă contact cât mai puțin, ca mama narcisică să nu apuce să-i facă rău. Teoretic, dacă întrebăm orice mamă narcisică dacă vrea să-și rănească propriul copil, o să spună nu. Dimpotrivă. Și acest răspuns vine pe faptul că, din punct de vedere teoretic, știe ce ar însemna un părinte, ce ar trebui să facă un părinte, ce ar trebui să spună un părinte. Pe de altă parte, în realitate, în plan practic, îi face rău copilului cu bună știință, dar are și caută în mod activ o grămadă de justificări pertinente pentru acest lucru. Știu, sună absurd, orice rău făcut nu are nicio justificare pertinentă, știu. Pe de altă parte, în mintea narcisicului este exact ce spuneam cu ediția anterioară: sunt băiat bun, sunt fată bună. Narcisicul în mintea lui consideră că dacă este rău cu ceilalți, este un rău necesar. Îi face rău copilului pentru ca acest copil, atunci când va fi mare, să fie călit, pregătit pentru această lume rea și amenințătoare și mai bine îl pedepsesc eu și îl chinui și îl torturez acum, că este pentru un scop bun, o să-i prindă bine când o să fie mare. O să știe să se apere, o să știe să reziste, o să fie, cum nu se poate mai bine, o să fie ca mine, zice mama narcisică. Este un delir. Este un delir structurat, care are o coerență logică în a fi ilogic. În plan practic, în realitate, face toate lucrurile astea, dar rezultatul nu este niciodată cel pe care îl așteaptă. Partea tragică este că, cel puțin în regimul comunist, aceasta era principala metodă de educare a copiilor. Copilul trebuie pupat numai în somn, trebuie să nu-i arăți afecțiune, trebuie să-l bați, că numai așa înțelege din bătaie. Practic, copiii erau tratați ca animalele. Copiii de atunci, acum părinți, consideră în mare parte
același lucru. Copilul trebuie strunit, nu trebuie să-i arăți afecțiune, trebuie să-l bați că nu te ascultă, măcar o palmă acolo, că o palmă n-a omorât pe nimeni. Eu am mâncat bătaie o grămadă. Parcă-i aud. Este un delir, nu pot să-l numesc altfel decât delir, pentru că asta este. Un delir de persecuție, de grandoare, trebuie să torturezi pe altcineva că e pentru binele lui. Total fals. Orice palmă adresată unui copil, copilul care în sine este dependent de părintele său, protector cu viața sa, orice palmă care îi se dă, îi se atribuie, ca să zic așa, este un abuz. La orice palmă dispare încrederea, naivitatea, iubirea, atașamentul. Ele toate se dărâmă. Nu are dreptul să ceară iubire și loialitate unui copil pe care l-a bătut. Nu are dreptul ăsta. În momentul în care un părinte își lovește copilul, și-a pierdut toate drepturile morale, emoționale și psihologice, pentru că este abuz, este vătămare. Dar narcisicul nu înțelege asta. Iar mama narcisică nu se poate abține să nu fie agresivă, pentru că în joc este imaginea ei și este succesul ei de a fi mamă, care este superior oricărui plâns al copilului, oricărei nevoi a copilului, oricărei opinii a vreunui specialist care vine să-i spună nu e ok ce faci, îți îndepărtezi copilul. Nu e adevărat. Îl educ și le duc bine. O mamă narcisică își ține copilul captiv. Copilul nu crește, nu se dezvoltă, nu evoluează. Copilul nu are cum să aibă încredere în alți oameni. Dacă propria lui mamă l-a torturat, l-a bătut, l-a denigrat, l-a umilit, l-a folosit ca pe un obiect, nu poate copilul decât să înțeleagă că nu merită iubire și că nu există încredere. Dacă trăiești o viață întreagă cu asta și mama ta te ține acolo captiv, nu ți dă nicio șansă, foarte slabe șanse să se dezvolte pe cont propriu, foarte slabe șanse să-și recupereze de unul singur și să-și hrănească nevoile emoționale. Cum spuneam și mai devreme, dacă există celălalt părinte cu empatie și reușește să hrănească partea rănită a copilului, avem mult mai multe șanse la recuperare mult mai repede. Îi este greu până și să considere că merită să fie iubit. Este foarte greu. Pentru că nu are nicio dovadă în acest sens și pentru că este obișnuit de toată viața lui să nu existe. Nici nu realizează că nu există, tot ce știe este doar că nu are voie. Nu are voie să simtă, nu are voie să gândească, nu are voie să decidă. Mama știe mai bine și mama va fi acolo pentru totdeauna. Cel mai des dezvoltă fantezia grandorii și codependența. Se autoanulează și nu există decât ca să facă pe plac unui alt părinte narcisic materializat în partenerul de cuplu și de viață. Tocmai de aceea vorbim despre toate aceste lucruri, ca să identificăm faptul că toate traumele, toate problemele din viața de adult nu întâmplător există. Ele au o cauză. Și dacă s-au perpetuat și n-au putut fi corectate în mod natural prin dezvoltare și prin evoluția firească a individului până la vârstă de adult, cu siguranță a existat acolo un factor
care a susținut suferința. Suferința este reală, este foarte reală. Durerea psihologică există și se vede în centrii nervoși, se simte în corp fiziologic. Privarea de nevoile psihoemoționale a copilului nu e doar un cuvânt când spunem abuz, ci se transformă într-o reacție biologică, fiziologică. Aceste relații se rup greu. Și când mă refer la rupt, nu mă refer la separarea fizică. Se produce în mod natural oricum, odată cu decesul uneia dintre cei doi. Mă refer la ruperea emoțională de blocaje, de invalidarea dreptului de a exista. Să poți să îți iei înapoi dreptul de a exista este multă muncă, foarte multă muncă. Rănile sunt extrem de profunde și de adânci. Sunt mari, dureroase, greu de dus, greu de trăit cu ele. Vin și revin din nou în minte, în suflet. Acționează ca niște blocaje în a nu lăsa individul să trăiască, să se bucure, să meargă mai departe. Partea bună este că tot acest proces este reversibil. Se reconstruiește eul pe noi baze, se redimensionează relațiile, se învață iubirea și încrederea. Se poate, există. Durează, este dificil, necesită efort și timp și toleranță și răbdare. Însă, dacă un copil a avut răbdare toată viața lui, cu mama lui și cu un astfel de tratament, poate realmente să aibă răbdare, să se și recupereze. Doar dacă nu a dezvoltat tulburare de personalitate. Eu rămân optimistă și când spun că se poate, vorbesc din punct de vedere practic. Sunt o optimistă realistă. Nu-mi place să cred în fantezii și în basme și nu-mi place să vând vise. Nu-mi place să vând iluzii, cum este expresia românească. Ceea ce mă interesează este ca, în general, oamenii să știe realitatea. Pentru că, indiferent de cât de urâtă și de dură ar fi realitatea, singurele soluții le avem în realitate și în prezent. Nu în basme, nu în fantasme, chiar dacă doare. Se poate. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.